Băi, vere. Fac videoclipul ăsta pentru Vladimir Putin. Cum bine știți cu toții, prietenul meu de ani de zile, care a făcut o fază proastă și nu mi-a plăcut. M-am fost supărat un pic așa pe el, dar e bine când lucrurile se termină cu bine. Și vreau să spun așa, Vladimir, să moară familia mea și frații mei să moară. Când vrei tu, la orice oră vrei. Dacă vrei să te bați cu mine, dacă nu mă bat cu tine pe bune, pe drepte și pe corete, fără niciun fel de șmecherie, fără absolut nimic. Una la mână, doi la mână. E bine că gata, am rămas prieteni care tras trupele așa cum te-am anunțat, așa cum tot. Uite cum a stat neamul meu la deveselu, fii atent. Ca idee, ia uite-l. Vezi? Asta spun. Bine că ai oprit toate lucrurile astea, că ți-ai văzut treaba ta și ai înțeles. În altă ordine de idei, vreau să spun un singur lucru. Toate treburile astea s-au terminat frumos. Să moară familia mea și cea mai scumpă o singură dată dacă vrei să avem amândoi probleme. Dacă nu avem probleme cu tot ce... Uitați-vă cine mă sună. Obama. Alo. Mă lasă-mă, bă, dracu, în pace! Păi țin pe live aici, mă sun tu acum, când te-am sunat eu, de ce n-ai răspuns? Dormeai, hai mă, lasă-mă, vorbim când am eu treabă, când sunt eu liber. L-am aranjat și pe ăsta. Fiți atenți aici ce vă zic. Dacă George lasă lucrurile așa cu tine și nu te oprești, înseamnă că eu sunt prost. Oprește-le că să moră toată familia mea. Dacă n-ai făcut un bine pentru tine și pentru familia ta, că altfel mă jup pe familie. Zi-mă ce faci de mine. Și dacă asta te rupe, băi! Te rupe! Și fii atent ce am învățat de când nu ne-am mai întâlnit noi doi. Să moră tata. Mamă, să moră Roger ce-am dat. Fii atent aici ce spun Putin. Dacă te-am prins că ai mai încercat-o și faci dintre ăștia, te-am rupt. Țiganii mei toți pe tine. Să nu crezi că sunt proști. Să moară familia mea dacă sunt proști ai mei. Știe karate, dacă nu știe karate, a scos sabia, toporul ți-a dat în cap. Nu-i de-astea știm. Nu avem noi treabă cu de-astea. Oprește-te și vezi de drumul tău în viață. Am vorbit cu mătrânul, cu Donald. Ăla-și vede treaba lui. Barack Obama, vezi cum mă sună că e al nostru. Hai, ai grijă de tine să trăiască copiii tăi și oprește cu totul și nu fi prost. Te-am pupat și ai grijă de toate lucrurile astea.